Venit la un nou gaming, al patrulea gaming. După cum vedeți, suntem pe un server și să vă amintesc, voi face reclama la acest server care se cheamă, o să vă las în descriere serverul. Este un server foarte mișto, să vă arăt. Ownerul îl cheamă Laur08. El a creat un server extraordinar. După cum vedeți, este server cel mai mișto server. Uitați după cum vedeți. Are creative, PV, survival, numai că nu are skyblock. Da, nu contează. Este un server mișto. Sper să vină mulți player, că de-abia l-a făcut serverul și vreau ca să fac reclama acestui server. După cum vreți, intrați. Ownerul, deținătorul Laur este când poate pe server și o să vă ajute cu multe. Hai să începem să intrăm pe survival să vedem cum este survival. Așa. Ok. După cum vedeți, survival este frumos. Intri direct într-o capătoperă de artă. Ok. Și mai încolo este survival. Deci aici vă este spawnul care vă trimite direct pe survival. Așa, ok. Intrăm, ieșim și intrăm pe PvP. Ok. După cum vedeți, așa să ne... Ok. Și asta este super mișto. Este foarte mișto. După cum vedeți, am făcut reclamă la acest server. Intrați. Nu vă costă nimic. Și chiar este un server mișto. După cum vedeți, vă apare tot genul ăsta. Este extraordinar. Mie îmi place serverul. După când am intrat în el, am intrat și văd că este super este. Îmi place. Ce o să mă mai zic despre acest server? Este... Oricum, serverul este ca lumea. O să vă las linkul în descriere cu acest server și Skype-ul meu dacă vreți să vorbiți, să facem filmulețe pe acest server extraordinar. Intrați. Uitați și creativul, vă apare tot chesturi aici, ce să apar, toate. Este activat. Ok. Am încheiat și cu acest tutorial. Vă găsim pe acest server. Vă las serverul în descriere. La revedere!